الدروس هذا تصلى عمري سودة الدورة ليش الدورة فريج أوكا No, de vuelta en la... forțată, înseamnă că e au picat așa brusc. Mai bine trenul, deci e mai sigur mijloc de transport. Asta pe
niciodată... Aveam niște piese care asemănau cu o prosă de gol. A venit pe la mine, mă întreabă ce mai faci. Vreau să jucăm gol. Cred că am văzut să zi grea și l-am mai scos din rutină. Ce fain, dar seamănă bine, așa, gândoit la capăt, bine, așa, poți să iau, da, iau, da. A zis că detaliile mici fac lucrurile. Dacă nu dormi, o să fii vază după noapte. Atunci rămâi trează să vezi a unul. Când o să ajungem după Ilia, o să vezi ca una. Ei cred că lucrează pe dincolo la aur, nu? Pe dincolo fac aur. Nu știu exact cum o să fie trase. Dar de la Simeria. Pe dincolo și se întâlnesc la Ilia. Scrie aici. La Deva, da? 12 și 15. Păi ce a trecut? N-a trecut, imediat o să ajungem. N-am mai facem încă 4 minute. La cât trebuia să fim? 11:50. Serios? Ne-a recuperat 5 minute. Am avut jumătate de oră la... Da? La Simeria. 12, 15, 12, 16, că nu stă. Nu stă. În Deva are întârziere. De aici zice că stă 3 minute. Deva se numește Kumitaba. Da. Nu? Așa e, nu? Baixo tudo.
martie. Ce o, tot țigănesc, da? De epurare. N-am redus din atâta de loc și nu am redus? 5 minute de la o stație și la două nu mai știu. Stai așa un pic, deci noi la vințul de jos am avut 14, 24, 34, 25. La Deva. La Deva am avut 25. O să mai recuperăm încă 10 minute. Da? Da, o să ajungem la Arad. Poate în 14:28. Ceva de genul. Vezi dealul ăla, de da. Departe, da. Acolo e, pe acolo e. Și computerul ăsta ce sunt? Astea sunt cetul, da, nu, a unul este departe. La un moment dat, la întâlnit, o să supraataverseze calea ferată dincolo de Ilia. Asta e Mureșul. În ce direcție curge Mureșul? Păi stai așa un pic, gândește în logic, de unde izvorăște Mureșul? Din zona ta, din Harghita, de unde? Izvorul? Unde am fost noi la nuntă? Și cu Zoli unde am fost? La ce pregine? În ce localitate? În ce localitate am fost? Unde s-a ținut nunta? Sunt Dominic.
În cartea CFR, cum apare orașul sau comuna? Izvorul Poltului. Dacă mai mergi mai sus, la 10 km, izvorul Moldovei, este stațiunea. Deci de acolo, coboară, traversează pasul Toplița cu Deda, face stânga după aceea, merge spre Târgu Mureș, coboară după aceea, vine cumva pe la Tăiuș, vințul de jos și mai tot în întâlnim. Mureșul se pasă în Tisa din câte de mai multe, la 1. Deci în ce direcție merge? Noroc cu trei. Da, le-am văzut unde se va să mă. Era și funarele astea, dar nu prea mai funcționează. Chiana, să o întreb un pic.
Deci dacă ținica a devenit personal de sau cât nu era, puteai să o suni, puteai să apelezi, să te uiți, să apelezi. Când e personal. Să meargă pe sus, pe aici. Vezi? Da, de când trebuie să nu știu. Ar trebui să fie gata la anul, știu. Mai am mult de lucru, mult, mult. Alta brânișcare. Țin minte odată când a venit Iana de la facultate, era în Timișoara, ploua, după ce am ajuns aici să se transformat în zăpadă. Și pe la Ilie așa a început să ningă foarte tare, așa frumos. Eu zis, era noaptea pe la două noapte. Și țin minte că era alb aici pe casă. Da. Mă bucuram că mă duc acasă. La tita și la Da, unul vine pe dedesubt. Dincolo,
prin dealul ăla. Ce chestie. Da. Salut, uite, sunt pe tren la Timișoara. Tu ce faci? Da? Emiluț, când mergi înapoi, te rog frumos să ne cauți. Noi n-avem net aici și am uitat să caut înainte să plec. Să intri pe... să cauți pe Google Ghiroceana. E un... Cum? Să-ți dau SMS? Îți dau SMS atunci. Nu bine, Emilius. Poftă bună. E o firmă de transport și vrem să știm orarul de autobuze, știi? Da, ok. Îți trimit SMS atunci. Bine, mersi. Poftă bună. Salut. Trimite-i cu Twitter-ul. Dar nici eu nu știu. Vă zic eu, îi trimite tuturor. Să caute giroceana.ro ceva de genul ăsta. Să ne zic orarele Timișoara Chișor. Că vrei numărul de telefon să întrebi. Să numărul de telefon, da. Dar numărul de telefon era pe site, pe giroceana.ro. Ce am să ce ai în
E giroceana, giroceana. Scrii mai mult. Te scrii tu, nu? Nu pot cu o mână. Da, să scrii cu două. Nu pot cu două, că filmez. Da, nu, că nu știi, că miști aparatul. Nu, lasă mișc, că fac. Cum să miști? Hai, nu, hai, ajută-mă. Dar nu pot. Că te-aș fi ajutat. Nu, scrii tu mesaj, te rog. N-am ai de-o mâine, scrii mama mâine. Scrii așa, caută Giroceana pe Google și află numărul de telefon. El nu știe ce înseamnă aia. Mai adaugi câteva cuvinte. Fii așa că... Te-a scris bine Giroceana? Ai scris Giroceana, dar am corectat eu. Giroceana. Așa. Și trimite număr de telefon. Da. Devine interesant. Ești de acolo, n-a fost? Nu, că n-am avut să vedea, dar de aici începem să avem ce să vedem. Iar lucrurile. A1, o vezi? A1 vine frumos pe aici, așa mă dat să spun, dar găsesc.
multe grizzly aici. Și continuă dincolo.
dacă nu am nicio cură pe poartă de casă. Și lasă vă fi. Da. Dacă trebuie să fim la să vă fi. 12:54. 54. Poate stau până mâine. Dar ne trebuie o casă cu grădină. Asta. Chiar dacă e mai mult. Da. Unde suntem mai? La ZAM. Nu vrei să mă acționezi? Trebuie să fii căpoasă. A trebuit o alună și să nu uiți. Alună e cred că avem, nu? Hai să mă înțeleg. Da, să cred, vrei acum? Nu neapărat. Mi-a dat Emilius mesaj?
de tău. Zam Ilke Tok. Este o localitate numită Tok. Pe 13 Mureș. Thank you.
roșii. Da. Cât e? 13 și 16. Și 17. Nu stă. La cât o să fie? La 12:54? 23, 22. 5, 4, 4, 14, 2, 2 de minute. Am recuperat așa de că aproape 10. Da, e bine. Poate mai recuperăm încă 10. Aici, le-ai găsit? Da, greu l-am găsit pe 5, că nu văd el. Știi, cercul e alb, știi, dar nu prea să fie la 2 ce e? E, nu mai știu pe cine afară. Ce e aici? Ce e? Ăla fi 3? Ce e ăla? E 5. E cercul ăsta. Uite, sunt niște cercuri albe. Și eu nu mi-am dat seama. Vezi? Sunt niște cercuri așa albe. Îți dai seama? Uite, cum e și aici, și aici, mai vin niște cercuri. Da, poate. Da, trei noro. Da, mai e una. Nu le găsi pe toate. De numai 5. Nu le găsi pe toate. Nu era, nu e cercul ăla. De care? Uite la cu B. Mi-a sărit în ochi. La ce să mă uit? La cocubeu. Vezi dacă am experiență cu calitate. Le vine. Licență, dar cocubeu e 2. Am pus cocubeu. Unde ai pus? Uite aici, e 2. Și trece de la fundul calitate. Las că și 5 am pus. Deci 1 e casa, 2 e cocubeu, 3 e norul, 4 e căsuța și 5 zici tu că sunt norii care sunt pe spate. Da. Scuze. Nu te știi. Nu te știi așa. Sunt frize. Nu, uite ce filmare faci, uite că să te afli. Uite că lasă-mă să te afli.
gata, stai la. Că și bunicul meu făcea la fel, tita trebuia să o adormă pe tita și adormea el. Și adormea el că era obosit și tita se dădea jos din pat și mergea să se joace. Da. Tita. Când m-a auzit bailando, ia mințe telefon. Foarte bine. Da. Asta trebuie dovadă că trebuie să te duci acolo să faci gardul. Da, așa. Da, auzi, Lumine le-a zis alte sorele, de ce se topa așa? Le-a zis alte să vină și în Lumine. Da. Păi și ce te duci stresează? Da, merge și da. Vrea oare acum în weekend? Nu știu, posibil. Suntem aici. Trăiești ani studenție? Scuze, de 30 ani studenție? Nu neapărat. Mi-a luat mult până să le țin așa minte. 5 ani? Da. La Vărădia. Să știi că da, de asta. Mergem pe un singur fir. Care este primul? Ăla singur. La asta? Ăla la da, schimbăm partea. Noi schimbăm partea.
nu, fiecare stație are un panou de nou, un mesiu, un direct, fiecare tren care merge. Și știe unde. Exact unde, că și lui și cum uită, o trebuie stație mare, faci chestii. Aici unde suntem? Aici suntem la halta Păuliș. Nu, Gheoroc suntem aici. Aici suntem la halta Gheoroc. Ți-am povestit că există curtii care au kilometri 614. 614 e un indicat kilometri 614. Până acolo au repetit cele două. În această pașă, în poate nu e repetit. Și am dat mail la acest drept în curte de un an, e utilizat al linia, că nu e funcționat. Nu știu, păi, să fiu văd o curte, dar ce n-a făcut repetit? Și îmi zice că se fac ceva teste de viteză, s-a făcut o lumină aici, 99% este gata. Și zice, trebuie să ne facă teste de viteză, bă, dacă e un an, trebuie să facă teste de viteză. Și chiar s-a făcut o lumină testul de viteză și zice că ai spus lucrurile mai complicate, că nu știu ce, și ei estimează că dacă totul merge bine, n-au văzut că îi dă drumul și pe o să merge cu 160 proiectat, dar nu merge cu 160, o să merge tehnic cu poate 130, maxim 140, nu are, nu poate să merge la scopul mai. Poate 160, poate pe anumite distanțe, dar el este că mai sunt pasaje care nu, la intrare în trenare, dar nu poate merge pe distanțe, deci merge pe distanțe scurte. De la kilometru care se face prin Arad, se face de kilometru. Se merge pe un singur fir. Una, două, trei care vin în același timp, unul trebuie să îl aștepte. Și se petrec la Globovoț. La Globovoț poți să vezi gheara. Acolo se așteaptă. Uite, dacă te uiți, uite un pic că e la șina, asta nu mai e funcțională, e... Știi cum îi cunoște o șină de centrală, nu știu, e copită, e de lucru. Asta nu mai e. Deci, nu se circulă. Ar trebui să facem de la Glogovâș în Rad, ar trebui să facem 7 minute, nu mai multe, o să mă mai de repede de trebuie, știi? Ai nevoie de am văzut că lucrez acum să pună la punct sistemul de siguranță feroviară din Sâlceva, de genul ăsta, e cuvânt să îndure de un acrostit. Probabil nu ai durea de așa de la Sâlceva, poate să dată drumul. Vreau că am un următor să refacă și kilometrul 114 și Sumeria. Adică e de mult trebuia refăcută toată. Sau un an jumate s-au blocat în contestați. Trei firme care tot așa, care lucrează și dincolo pe Sinerea Vințu, de jos, în Alba Iulia. Deci, trei firme s-au contestat la Consiliul de Contestați. Cu licitații, ce fără nu i-a acceptat, ăia au contestat. Deci, o întreagă în Lăbunuș. Pizza roti cu Alton și mai e unul. Arcada, poate, sau Arcada, nu mai știu exact. Trei firme care...
se băgase la un moment dat și scrapa. Scrapa cu care n-are nicio treabă cu cele, frate, ele cu mie sunt mai mult de bine. Cel mai bine știu care au mers. Ăștia cu copilăjul de la ție de test. Au mers sau. De ce pute? Trebuie să cauți pe lei să vezi care e tronsonul ăla și foarte, foarte bine au mers. Ăștia de la care au copilăjul de ție de test, au refăcut în proporție de 80%, de 90%, de aproape de 100% de tronsonul zvinte, de jos, în baile, de zvinte, de jos, se merge. Pus, câmpie, mă pus, mă pus, ce se fac la arbuță? Foarte cald, foarte cald, n-ai nicio problemă, nicio multe. Uite, e criptisitor. Ai văzut că nu? Ia vină așa să... Nu vreau să vină așa să... E o chestie galbenă pe care scrie e criptisitor. Uite, avem, noi avem mec acolo, nu? Păi, nu tu te uita la... A zis că are. Acum sper să fie... Kilometru 614, vezi? De aici, de aici trebuie să meargă mai repede, cu viteza de 140 pe proiectat. Să ei zic 160. Nu merge tehnic 160. Depinde și de vagon. Sunt vagone care nu merg la 160. Merg la maxim 120 sau 140. Se simte diferență, nu? Uite, aici deja treierul. Da? Uite, fără seara. E ceva, nu? Kilometru 614, 615, da. Ei, uite, cam așa ceva, ar trebui să mergem și dintre Curtici, Arad și Simera, în unele efecțiuni. Viteza asta, să nu pui paharul foarte plin și să nu simți că se pui drângul. A trezit ce diferență era cu mașinile vechi. Nu mai merge, frate. Și mele, alea, astea sunt... Uite și ăsta ce cărți. Nu cărți. Bine, că te ții un pic cărți. Da, un pic, nu? Păi, da, o grămadă de bani și tot. Aici era halta. Uite, pe și ce tot ce de tapizerie. Bine, așa trebuie refăcută. Astea erau de mult vagoni, aveau și televizor, aveau, iar am o sumă. Răspund? Da. Alo. Mă sunați în legătură cu ofertă, nu sunt interesat. Sunteți de la Vodafone, așa e? Dar nu mă interesează, v-am tot dat ton de ocupat, semne că nu mă interesează, nu mai insistați, vă rog. Sunt mulțumit, am cartelă, înțeleg că vă faceți meseria, dar nu mă interesează, doamnă, eu sunt foarte bine cu ce am. Mulțumesc mult pentru telefon. Da, închis, dar duce treabă. Mă tot sunt. Ce-a fi supărat. Mă, dacă sunt la tot ce nu vreau să fac. Uite, când îmi închis telefonul... Dar nu cred că așa nu pot să sun în apă, că ea tot trebuie să ia apelul. Era și micolul. Dar nu e de la puta, că e de la o altă firmă care face... Ea, care nu cred că nu. Bine, adevăr că n-am nicio răbdare, că poate era un sondaj de opinie ce vreau. Nu, nu am timp, dar aici nu am timp, sunt pe tren și primea să mă sună asta. Aici n-ai timp statică, o să nu te lucrurile. Poate o sunt când ajung în Arad. Dacă nu-mi răspunde, o sunt până nu răspunde. Asta da, mă, frate, asta da, viteză, așa vrei, așa, da.
uită-te puțin acolo. Vezi turnurile la mare? Da. Acolo e cerul din Arad. Acolo e și Reaua sau unde e? Că trebuie să se întâmplă. Nu, știu unde e Reaua. Dar trece în turnurile. În circuleță, în partea stângă, e pe la fel pe care îmi populește Arad, pe la Aradul Nou. Da. E... Ia vezi după... după gara, dacă e în dreapă se face o deviație de la fel. Cât duce încă? Când se duce încă pe o vagă, în vagă de pe duce. Dar n-am mai de obine la mine. Frate, bagă 110 la un rat. Globul vărt, hai să facă de globul vărt. Deci am ajuns în Glogovo. Aici a trei ori, ce chestia. Și 24, poți să fii la și, la și 27. 27? Da. Poți să le bagi. Acum ne bata de biletul trebuie să mă duc la casa de biletul să întreb dacă îmi trebuie ceva stampile pentru personal.
No, mai mult decât să mănânci stricat. Nu mănânc capul stricat. Capul la tine mai înaltă. Cum? Mai înaltă? Mai înaltă. Păi, nu știu, hai să încercăm. Să încercăm să vedem. Duc eu ăsta cu mână, nu e problemă. Nu? O tine cu mână. Dar uite, vezi, ăștia lucrează, că au aici ceva cabluri. Să le dea o dată drumul. Aici stă în urmă. Păi da, că-s cu bogă în urmă. După ce o să îți dea drumul și la cealaltă linie, ai să vezi că nu o să mai fie întârziere, dar se va merge drept. Ăștia strigau pe fură încă supărat, că până la curtice frontieră sunt două linii, au dublat, e o cale frate dublă. Și ungurii nu au o cale frate dublă între curtice frontieră și lecă frontă, acolo trebuie dublat, ce să vină să dublați până la graniță. Am zis că nu au timp de asta. Bine, oricum, dar cred că să zice până mai ok. Dacă e refăcut ca aici, mai bine. Thank you.